Au schimbat mingea de fotbal pe cea de polo. Fotbaliștii Academiei UTM au cântat imnul Republicii Moldova în vacanța petrecută pe tărâm otoman și au spulberat două echipe turcești la polo pe apă. Sunt născut să marchez atât pe terenul de fotbal cât și în afara acestuia, a declarat golgeterul Academiei UTM, Radu Gânsari. De piatră rară, pe moșie vărsate. Am jucat și polo, am jucat și cărți și de toate. Le-am încercat de toate. De fotbal. Asta e mai plăcut să joc. Am jucat și fotbal, am dat pasă de gol. Foarte fotbal, poți compara de nimic. Am jucat și polo, am jucat și fotbal, am jucat și mate. Este un joc de echipă totuși și un joc de echipă contează mai mult relațiile de joc. Deci am câștigat pe toți, se vede și aici că suntem o echipă. Ai fost portar, ceva obișnuit pentru tine? Nu e ceva obișnuit, însă mi-am propus să scap cât mai puține goluri. Cred că mi-a reușit. Sunt născut să marchez oriunde aș. Teren, în afară teren. Fotbaliștii Academiei UTM Chișinău vor relua antrenamentele miercuri 15 iunie.